Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod de Roblox. Suntem singuri. De data asta, uitați să dați like. Și acum ne cumpărăm grupuri. Se numește Prison Tycoon. Prison Tycoon. Vedeți acolo Bui Prison de rapper update. Și o să filmăm în doar 10 minute că suntem cu Bandicam. Cunoașteți și voi. Adică n-aveți de unde să știți. Am spus eu acum. Să luăm noi ăla. Psi, merge încărcat pe aia. Uitați ce grader. Ce măcare. După cum vedeți la ăla, este, uitați acolo, este mare, însă vreau să-l termin, dar nu o să fie partea a doua, o să facem cât putem. În 10 minute sper că reușim să facem noi ceva. Cine aș vrea aici? Aș vrea să-mi puse. Să filmăm și pe minigames. Am level 13 pe Epic Minigames. Toți pășne. Haideți ne pe o bandă. Am luat 3 milioane până... Vorbesc că e încet. O să lași chat-ul. Sperți în comentarii dacă vreți să-l opresc, dar cred că vreți să-l lăsăm așa că nu ne deranjează. Minecraft o să încerc să filmez. După cum ați văzut, am fost la Bogdan și am filmat. Minecraft o să fac și eu tutoriale cum să descarc Minecraft-ul și chestii. Da. Site-ul, dacă o să fac tutoriale, toate site-urile o să fie în descriere. Să nu mai stați voi să căutați. Dacă mă stau de mouse-ul foarte tare, n-am ce să fac. Și uneori o să mă să blocheze, nu cred că vă deranjează. Merge puțin un lag, nu știu de ce. Filmam 4 minute. Și ce am făcut în 4 minute. Și nu cred că pot să stai zoom mare. Cumpărăm și ce geamuri. Îmi place geamurile. N-am sabie. Fac. Și n-a venit, o să mă rupă. Uite, din acum. Gata, mi-a revenit mouse-ul. O să încep de acum încolo să și editez. Până acum nu le editam. Eu uite-am. Wow. Uite-mă ce vine la mine. Una să vezi că te băteam. Tot cât costă ăla.
Se aude așa de la dropare. 1250, ok. Să culez mereu astea. Îndată am făcut și noi 1200. 50. Mă dați și voi subscribe. Să-l întrecem pe Bogdan. El are 9. Hai să încercăm și să strângem și noi mulți subscriberi. Mulți. La 10 subscriberi o să fac ceva, dar nu m-am gândit ce. Nu m-am gândit ce o să fac. Scrieți și voi în comentarii ce vreți să fac. Și eu o să fac. E nu chiar tot ce-mi spuneți voi. Dar o să încerc unele să le fac. Să cumpărăm geamuri. Foarte frumos. 1570 am zis că strângem și pentru dropare. Lăsăm mai geamurile și... Sper să nu vă supărați că filmez cu Bandicam și filmez puțin. Că 10 minute. Eu să filmez cu OBS. Nu prea știu să filmez cu OBS și de-aia nu prea filmez. Episodul ăsta o să fie postat azi. Mâine o să apară și pe canalul de gaming și pe canalul de vlog câte un episod. Da, sigur. Și acum, ce dropuri mai luăm noi? Decât ăla și cu asta mai avem. Da. Hai să luăm până la 200. 2000 așa. Mai avem puțin și încheiem episodul. Oh, frate. Puțin. Iar să plecăm. Să-mi iau alt mouse să nu mai mi se blocheze. Uite. De ce tu-ai blocat? Și am ajuns și noi la 8 minute. După cum știți, la 8 minute o să încheiem așa. Să începem să încheiem. Atât mi-aș veni mouse. Și da, ce să vă spun. Haideți să dați și voi un like. Și un subscribe, mamă. Și un subscribe. Pe Facebook sau pe ce aveți voi. O să încerc să fac videoclipurile mai bune ca să voi să le apreciați. Și știu că am videoclipurile praf sau voi, nu știu, încercați să vă abonați, adică toată lumea care se uită la episodul ăsta să apase și butonul de like, să omorâm butonul de like, să-l ducem la spital. Și asta a fost episodul meu. O să ieși și editez asta, videoclipul acesta. Și ceau. Pa!